Vă salut, oameni buni, și bun găsit la un nou clip. Astăzi vreau să vă prezint o tăiere la un măr golden, care nu a fost curățat anul trecut. Eu o să vă prezint în stilul meu, nu o să vă prezint cum să prezintate astfel de lucrări, precum operațiile pe creier. Sigur, 100% puteți să faceți și dumneavoastră aceste tăieri, pentru că este ceva foarte simplu. Ca să știi să-l tai, trebuie să ții cont de câteva mici reguli și atunci pomul dumneavoastră o să rodească nu bine, foarte bine, fructe mari de calitate. Ca să poți face aceste lucrări, îți trebuie, exact cum vă spuneam, o foarfecă, un fierăstrău pe care l-am în buzunar și cu aceste unelte și o scară, bineînțeles, puteți efectua o lucrare de întreținere, de formare, de rodire. Sunt mai multe etape în care acești pomi trec. Ce trebuie știut de la bun început? Cum arată rodul la măr? Eu ar trebui să intru în niște detalii care pur și simplu o să vă bage în ceață așa. Eu nu fac astfel de afirmații, eu vă spun pe înțelesul tuturor. Unde ai muguri mai mari, mai dezvoltați, care se văd cu ochiul liber, acolo înseamnă rod. Rodul poate să apară axial, prin niște creșteri verticale mici, de dimensiuni mici, vrând nevrând trebuie să spun denumirile. Fie vorbind de pinteni, fie vorbind de țepușe, fie vorbind de nuielușe, de mlădițe, de zmicele. Aceste denumiri le găsiți la anumite ramuri care sunt un măr. Dar nu vreau să vă încarc memoria cu atâtea lucruri, ci eu pur și simplu vreau să vă spun decât atât. Unde sunt muguri mari dezvoltați, nu tăiați. Clar. Și dacă tăiați, trebuie tăiat totdeauna în așa fel încât mugurii aceia de care eu vă aminteam mai devreme, mugurii floriferi, mugurii care vă vor da fructe, trebuie lăsați și poziționați în anumite zone ale pomului unde credeți dumneavoastră că fructele se pot dezvolta foarte bine. Pomul are nevoie de multă lumină în interior. Lumina soarelui ajută fructele și pomul, și așa că interiorul pomului totdeauna trebuie să fie liber, trebuie să fie gol. Ce tăiem noi la un măr? Majoritatea tăierilor se fac în așa fel încât unde am văzut noi că ne-a crescut foarte multe ramuri, anul următor să nu mai crească. Deci vom folosi o tăiere la inel. Ce înseamnă o tăiere la inel? O tăiere la inel înseamnă o tăiere la bază. Deci o tăiere cât mai aproape de o șarpantă. Șarpantă fiind o parte din schelet. Schelet înseamnă părțile crescute al unui pom. Și șarpanta face parte din acest schelet și este o ramură principală. După aceea vin ramurile mai puțin importante, dar nu în ultimul rând, ramurile care noi an de an le înlocuim prin tăieri. Tăieri care survin în momentul în care pomul trebuie să fie îngrijit, să aibă o formă corectă, să crească bine, să nu aibă părți bolnave, să nu aibă părți uscate, să nu aibă părți care îngreunează și împiedică dezvoltarea altor ramuri care rodesc. Deci, într-un cuvânt, aceste tăieri sunt benefice pomului an de an pentru a crește capacitatea lui de rodire și a se dezvolta corect. Haideți să curățăm și noi acest merișor. Exact cum vă spuneam, trebuie eliminate ramurile care cresc spre interior. Ramurile acestea pe care le vedeți, care sunt crescute vertical, și noi nu le mai vrem să mai le avem aici, pentru că ele efectiv nu ajută cu nimic. Dacă noi tăiem într-un cep, exact cum vă explicam într-un clip mai trecut, atunci de aici, din aceste tăieri, ori să crească tot felul de ramuri care la rândul lor ori să consume pentru ramuri care produc frunze și alunăstari. Deci noi nu trebuie să tăiem la cep, noi trebuie să tăiem exact cum am spus, la bază, pentru a renunța la creșterile nedorite. Deci tăiem la inel acestea din interior. În momentul în care avem ramuri care vrem, de exemplu, cum este aceasta sau aceasta, vrem să o scoatem, trebuie să facem un transfer de creștere. Transferul de creștere ce înseamnă? Vedeți noastră cum este aici. Aici avem o ramură care a fost tăiată, scurtată, să spun așa,
într-o deviere, într-un transfer și vedeți, a crescut această ramură anual. Deci tăierile se pot face în mai multe feluri, exact cum v-am spus. La inel, încep, dar la semințoase nu este cazul, și tăieri de transfer. Tăierile de transfer înseamnă în momentul în care noi avem o creștere verticală, una laterală, noi renunțăm la această creștere verticală și aceasta merge undeva spre exterior, formând la rândul ei o ramură care, scurtată, ea nu o să mai continue creșterea, pentru că noi am obturat această posibilitate și atunci se vor dezvolta acești muguri, aceste țepușe care vor rodi și vor avea destule resurse necesare pentru a hrăni fructele. Deci, tăiem anumite ramuri, exact cum v-am spus, prin devieri și căutăm ca interiorul pomului să fie liber. Observați, aici avem pinteni, avem țepușe, ramuri care vor rodi și undeva trebuie să facem un transfer lateral cu o creștere care duce undeva spre exterior. Aici tăiem la inel și eliminăm anumite ramuri care, prin eliminarea lor, o să dea posibilitate altor ramuri să se dezvolte mai viguros. Este ceva mai mult decât logic. Și încercăm să scoatem, exact cum v-am spus, interior. Aici am tăiat deasupra rodului, am scurtat la fel deasupra unui mugure spre exterior. Aici nu e crescut bine, dar facem o deviere spre exterior. La mine e mult mai ușor pentru că știu despre ce este vorba și mi se pare mai mult decât ușor să fac ceea ce vă arăt dumneavoastră. Nu lăsăm pomul să crească foarte mult în înălțime, pentru că el crescând o să aibă nevoie mai mult de resurse pentru creștere și nici de cum pentru fructele care, contrar așteptărilor, sunt multe anul acesta, adică eu spun fructe pentru că văd la ce rod am un pomișor. În 1 august putem să verificăm, să vedem dacă fructele sunt sau nu cele care s-au prezis primăvară. Și continuăm. Sunt tăieri foarte simple, foarte ușoare, realizate cu ajutorul unui farfeș care merge foarte bine din punctul meu de vedere și încercăm să nu eliminăm rodul care la măr, v-am spus, este vizibil și nu trebuie să vă încarc memoria cu denumiri și alte nebunii. Tot ce crește vertical sau paralel cu axul, atunci eliminăm. La măr este indicată o coroană de tip vas, să spunem așa. Fiind format, cum v-am spus, atunci fructele se vor dezvolta mult mai bine și pomul la fel va fi mult mai ok. Priviți. Facem un transfer. Aici avem interior. Aici avem tot interior. Și de aici dăm afară. Mie mi se pare destul de ușor, dar și dumneavoastră puteți face acest lucru. Nu cum sunt prezentate anumite clipuri. Bă, nene, zici că îi face operație, îi face transplant de cap. Nimeni nu s-a născut învățat. Problema e că practica se face în livadă, pe pom. Priviți.
este mai mult decât simplu. Și din pomișorul pe care la începutul clipului îl vedeați că este foarte bine dezvoltat, a mai rămas ce vedeți. Aici, creștere spre interior. Scoatem afară prin o tăiere. Dar vom lăsa această creștere spre exterior, această zmicea. Aici la fel. Avem aici un pinten. Mă rog. O să dau eu de tot aici. Vedeți? Este mai mult decât ușor, exact cum vă spuneam. Foarte ușor. Am lăsat ramurile care am observat că sunt muguri de rod. V-am spus, nu vă încarc memoria cu denumirile lor. Pentru că degeaba știi că ai nuielușă, ai țepușă, ai, nu știu, important e să știi cum arată. Important e să știi cum arată rodul. Important e să știi să ții o foarfecă în mână. Pentru că, exact cum spunea cineva, nu contează cât e de greu un obiect, depinde de unde îl apuci în momentul în care tu vrei să-l ridici. Așa e și cu tăiatul pomilor. Nu contează că este greu sau că este ușor, trebuie să înveți logic. Rodul, mugurii care sunt mult mai dezvoltați, ramurile din interior eliminate, ramurile care cresc vertical și care au doar muguri vegetativ, consumă degeaba, îi elimin și lăsăm doar ramuri anuale, creșteri care or să devină ramuri de rod. Cam așa arată un măr golden curățat. La sfârșit mai dați un ochi când l-ați terminat să vedeți dacă mai e ceva de făcut și dacă dumneavoastră credeți că este bine și vă place, asta și contează. Să vă placă dumneavoastră. Restul nu trebuie să demonstrați la nimeni că sunteți buni sau că ați făcut ceva bun la dumneavoastră în gospodărie. Toate cele bune și succes! Numai bine!